Deci, pentru început, poți să descrii succint facultatea ta? Facultatea mea face parte, de fapt, din facultatea de drept. Este o filieră care se numește administrare economică și socială. Eu nu știu dacă în Moldova este așa ceva, în orice caz, eu când am venit, pentru mine era o noutate. Este un fel de combinație între drept, contabilitate, administrare, facem și cursuri de marketing, adică un soi de administrare a unei companii într-un final posibil. Dar e faptul că e foarte variat permite la sfârșit să-ți alegi un drum diferit, adică în dependență de ce obiect ți-a plăcut mai mult. Și, de exemplu, mie mi-a plăcut partea asta de marketing și resurse umane și cred că o să merg pe acest drum. Înainte de a începe cursurile, eu am venit la Strasbourg ceva mai devreme și pur și simplu, o simplu plimbare, am zis da, să văd care e distanța de la mine de acasă până la facultate și să înțeleg cam cum o să trebuia să arate rutina mea zilnică. Și în momentul în care am ajuns, am rămas impresionată de cât de verde, de cât de enorm, foarte colorat era totul. Nu am intrat în facultate, evident, pentru început, dar campusul universitar este, știu, un loc foarte calm, liniștit. Eu nu știu dacă în Moldova există așa ceva, dar ceea ce văzusem prin filme, în filmele americane despre campusul de toți fapt iarbă și învață, uite, fix asta este și aici. Este o atmosferă care, evident, te motivează și te face să simți bine. Care sunt câteva diferențe care le-ai observat dintre comunitatea de acolo și cea de acasă? Diferența, cred că cea mai importantă, este faptul că, uite, aici lumea e foarte deschisă. Lumea pe drum se salută, urci în autobuz, te saluți, la magazine te saluți. Nu există să nu spui mulțumesc sau să nu urezi o zi bună persoanei cu care ai comunicat. Eu nu pot să spun că lumea e mai primitoare sau mai binevoitoare decât cei din Moldova, pentru că și la noi în Moldova sunt oameni foarte luminoși până la suflet. Însă momentul ăsta de recunoștință pe care noi câteodată uităm să-l arătăm acasă, în Moldova, face ca noi uneori părem destul de suri, destul de închiși pentru alți oameni care vin, știi? Și când am venit aici, când am văzut că la tot pasul cineva îți spune bonjour sau bonjour mie și tu spui da, ok, asta e super, pentru că se leagă oarecum o stare de binevoință generală și asta nu duce decât să dezvolte societatea și asta e superb. Asta e prima, cred că, cea mai mare diferență pe care am observat-o. Și al doilea, cred că ar fi relaxarea. Tu știi, lumea e foarte relaxată din punct de vedere că în orice zi a săptămânii, la orele 9-10, terasele sunt pline de oameni care, de diferite vârste, apropo, asta și este deosebirea. Poți fi și oameni în vârstă de 60-70 de ani care deja și-au trăit viața și pur și simplu iese să dea un pahar de vin seara. Și asta e, dacă sincer, foarte frumos și atmosferic. Deci, primul meu lucru cel mai important, asta, desigur, e telefon. Pentru că eu, fără telefon, nu mă duc nicăieri. Asta e important pentru ca să aflu cum merg tramurile în ziua aceea, ceea ce îmi place foarte mult, că poți să ai aplicații speciale în care tu vezi la ce oră o să ajungă busul sau tramul tău și la ce oră tu să ajungi la destinație. Într-al doilea rând, o să fie, cred că, Bageo, așa se numește cardul ăsta pentru transport. Ceea ce este foarte necesar, atâta timp cât un bilet costă 1,70 € și dacă tu ți-l încarci din timp, evident că ai anumite abonamente, pentru studenți mai ieftin și este convenabil să-l ai cu tine mereu. Într-al treilea rând, cred că ar fi o umbrelă, pentru că la Strasbourg vremea e foarte, foarte schimbătoare și aici mereu poate fi ziua frumos și luminos și seara să fie ploios. Deci niciodată nu știi cum o să fie timpul, nici nu prea știi cum să te îmbraci în ziua aceea, dar noi deja ne-am deprins, nu suntem de zahăr, așa că nu ne mai topim noi de la ploaie. Al patrulea lucru, cred că ar fi o piesă de identitate, pentru că nu știi unde ajungi și nu știi peste ce situații poți să dai. Este foarte important în Franța și în general, cred că peste tot, să ai o piesă de identitate cu tine în caz de ceva, să-ți demonstrezi identitatea și mai ales acum, având în vedere situația pandemică, e foarte important să ai cu tine o piesă de identitate. Și cred că, într-a cincea rând, aș fi un card, cardul de credit, pentru că nu faci nimic fără el și aici nu prea să folosești cash-ul, adică lumea mai mult se axează pe ideea de card
și foarte comod, nu pierzi banii și asta e chiar un atu pentru studenți și pentru toată lumea în general. Este o fază foarte interesantă la Strasbourg. Strasbourg se află la granița între Germania și Franța. Deci la Strasbourg există un pod care unește aceste două țări, deci de la jumătate de pod tu ești în altă țară. Și noi deseori, mai ales acum cât teme bună, organizăm diferite picnicuri, anume la iarbă verde, la această graniță, lângă râu. Și acolo, evident, sunt diferite lucruri care ne amuzează, noi ne distrăm de minune, ieșim câteodată la brunch-uri în parc, jucăm diferite jocuri de societate, glumim, adică faptul că este foarte mult spațiu verde și locuri unde se poate de stat, de fapt și implică veselia pe care noi o avem. Îți dai seama, majoritatea nu cunosc unde se află Republica Moldova. Eu le spun deodată că asta e Europa de Est, că asta e o țară de România și Ucraina. Le explic aproximativ cultura noastră și diferite aspecte mai deosebite, poate, de Franța, dacă și mă întreabă. Le spun că suntem un popor cu o populație foarte mică și deseori am primit gluma de genul înseamnă că ești special, faci parte din acelea 3 milioane de oameni care sunt în Republica Moldova. Zic, da, de fapt, un popor care, uite, nu i-a rămas atât mulți oameni, dar toți oamenii sunt foarte luminoși și deschiși. Te-ai avut momente în care ai spus, gata, vreau acasă? Desigur, evident, practic de fiecare dată. Tu știi, încă nu fac parte, cred că, din echipa de studenți foarte corect din punct de vedere învățatului, pentru că eu multe lucruri le las pentru ultimul moment și, cum se spune, porcul la sfârșit totuși se îngrașă când e vorba de examene. De-aia eu, sincer, să-ți spun, desuri trec prin situații de stres și, în general, partea asta examene e o perioadă destul de complicată pentru mine. Însă, eu atât de mult am îndrăcit viața aici și atât de mult am îndrăcit oamenii pe care am cunoscut aici, încât nu prea mă apare gândul ăsta de a mă întoarce acasă, știi? Adică, evident, eu țin foarte mult la părinții mei, la fratele meu și sunt des, vorbim, însă, chiar și când e vorba de o situație de stres în legătură cu examenele, eu încerc să o să montez altfel și să mă motivez și să-mi zic, băi, nu e așa de grav. În caz de ceva, te descurci, nu rămâi pe drumuri. Așa că, dar mi-a reușit mereu, adică faptul că privesc pozitiv lucrul ăsta, îmi reușește. Iată, dacă te-ai putea întoarce în timp, după ce ai trecut prin momente grele, momente frumoase, perioada asta de adaptare, ce ți-ai spune ție atunci când abia te porneai să pleci? În primul rând, cred că să fiu mai curajoasă. Pentru că eu am fost un copil destul de dependent de părinți când eram acasă, știi? Adică părinții mă duceau la școală prin clasa 9, cred că asta a fost. Eu nu prea aveam voie să ies seara târziu, ceea ce, știi, mi-a părea mereu frică că, uite, dacă o să ies târziu, ceva o să mi se întâmple. Și când am venit prima dată la Strasbourg și am nimerit în toată istoria asta, îmi părea rău că nu sunt destul de curajoasă, pentru că oricum, există diferite probe ale maturității pe care trebuie să le treci, anumiți oameni care o să apară și pe urmă dispară din viața ta. Dar e foarte important să rămâi tu curajos și să știi să fii tu singur cu tine. Și pe parcursul anilor, de fapt, asta am învățat. Și doresc tuturor celor care vin să fie mai curajoși, să gândească că oricum tot o să fie bine și susținere o să găsească oriunde s-ar afla. Hei, mulțumesc! Dacă mai vrei ceva să adaugi ca mesaj pentru viitorii studenți internaționali originari din Moldova, te rog. Deci, în primul rând, cum și-am zis, curaj, nu vă temeți de schimbări, o să ieșiți dintr-o zonă de confort, dar o să intrați într-o lume plină de posibilități. Și Franța, cred că, este una dintre cele țări în care voi o să descoperiți acest lucru, având acces la studii gratuite, având acces la numeroase avantaje ca fiind student. Mai apoi, vă doresc să nu uitați legătura pe care o aveți cu Republica Moldova și să vă iubiți țara, să spuneți cu mândrie de unde veniți și niciodată să nu uitați acest lucru. Și când cineva vă întreabă de unde sunteți, nu spuneți că sunteți din România sau din Rusia, pentru că asta e mai cunoscut. Spuneți că sunteți din Moldova și eu o să vă înțeleagă și o să vă aprecieze până la urmă. Și în al treilea rând, cred că ar fi să fiți recunoscători mereu. Să știți că asta a învățat apropo la școală. Cinste, adevăr și recunoștință. Asta e foarte important, oriunde te afla. Învață să spui mulțumesc, dacă trebuie, spune-l de două ori. Învață să spui un te rog, un la revedere. Pentru că cu regret, când revin în Republica Moldova, tot mai des văd istoria asta că
Intru, de exemplu, într-un elebus și spun bună ziua și nu mi se răspunde nimic înapoi. Sau intru în magazin și spun mulțumesc și nici măcar nu mi se spune la revedere. Și astăzi, vă spun sincer, este un lucru foarte urât pentru un popor atât de frumos și luminos ca al nostru. De-aia nu uitați de acești trei piloni ai educației, de fapt, și nu uitați de unde veniți. Asta e foarte important.